Salutare și bine v-am regăsit la un nou unboxing, poate cel mai așteptat din 2025. Astăzi avem pe masă iPhone 17 Pro Max în varianta Deep Blue cu chiar 1 tera de stocare. E varianta care până la urmă m-a ales ea pe mine pentru încă o experiență Apple completă, cel puțin încă un an. Dar haideți să vedem împreună dacă cel mai bun iPhone de până acum, clasic, nu? Chiar aduce ceva nou în 2025 sau e doar încă o generație cu 5% în plus și 20% la preț. Bine că n-a fost 100%, noroc că s-a oprit chestia aia cu tarifele vamale. Spoiler alert, eu cred că merită upgrade-ul, dar nu de la modelele recente. Să trecem însă la treabă. Cutia e tot mai subțire. Eventual într-o zi o să primim doar un QR cod și telefonul o să iasă dintr-un automat Apple învelit doar într-o pungă cu bule și tot automat o să fie doar o cutie albă pe care nu o să scrie nimic. Minimalism. Dacă te gândești puțin... Dar da, avem cutie și e elegantă, e minimalistă, Apple style. Înăuntru, hai să vedem. Telefonul, cablul USB-C și încă niște chestii, dar cam atât. Adaptor de priză, serios acum, suntem în 2025, nu avem. Așa arată eticheta energetică de pe iPhone. Deci ce zice aici că este un A+, reparability C, rezistență la șocuri B, 1000 de cicluri la baterie, rezistență la apă IP68. Apple salvează planeta cu fiecare încărcător pe care nu-l mai pune în cutie și în același timp și marja de profit și a lor, dar și a noastră de pe gb.ro. Coincidență totală, avem cele mai bune cabluri acolo și încărcătoare, care îți încarcă repede și sigur cam orice gadget, dar mai ales iPhone-urile. Binecuvântată fie Uniunea Europeană, cu minunea numită USB-C la toate capetele. Astea puteau fi înlocuite de un QR cod și sunt sigur că au încercat, încă mai avem un pic de lucru la sustenabilitate. Am scos încărcătorul, dar încă avem prea multă hârtie. Aia cu 1000 de cicluri se referă la faptul că după 1000 de încărcări și descărcări ar trebui să ai cel puțin încă 80% din capacitatea bateriei. Altfel sunt obligat să te o schimbe. Să trecem la ce contează. Telefonul chiar arată bine. Deep Blue e un albastru sobru, elegant, cu un luciu metalic discret. Tot albastru era și ăla pe care l-am ales ultima dată. Și pe ăla dinainte și pe ăla pe Android. Culoarea vedetă, da, e portocaliu la anul ăsta și mai e un argintiu deschis. Eu rămân însă la bleu marin, cum îi zicem noi pe aici. Mi se pare cel mai elegant. Carcasa e însă ceva nou și vechi în același timp. Avem aluminiu 7000, adică un aliaj aerospațial. Ceva similar cu materialul în care sunt făcute și piese structurale de la avion, mai ales cele care trebuie să reziste și la corodare. Mă gândesc că și aluminiul de la scaune, cam aceeași poveste. Aluminiul nu ruginește, dar pasivează, adică netratat, protejat sau îmbunătățit prin aliaj ar fi fost moale și păcătos. Așa avem un corp solid și rezistent, de-aia zice unibody, nu are rame separate și se simte solid în mână. Faza e că mă uit la telefonul meu de acum 2 ani, vă spuneam, și titanul acesta albastru arată la fel de bine ca în prima zi. Însă, eu l-am ținut într-o husă. Sunt genul de român care nu ține decât telefoanele pliabile fără husă. Nici aici nu era foarte mult titan, trebuie să spunem serios. Însă, pe cât de frumos e, pe atât de greu este noul iPhone. 233 de grame e cam cât o sticlă mică de apă. Dar cine are mâini mari, o să-l aprecieze. Cine nu, o să-l scape eventual pe jos, vezi discuția despre huse. Da, am câteva exemplare aici pe masă, ți le arăt mai spre final. În continuare, unul dintre cele mai underrated features este chestia asta. Să mergem însă repede pe insula camerelor. Acum e o bandă pe toată lățimea. Da, arată interesant, dar e cică și funcțională. Avem spațiu în plus pentru baterie și răcire de desubt, că de-aia avem și sticla de pe spate Ceramic Shield 2. Apple promite de 4 ori mai multă rezistență. Asta înseamnă că îl scapi o singură dată și plângi de 4 ori mai puțin. Da, e mai rezistentă decât generația anterioară, dar mult mai rezistentă decât alea vechi. Și mai avem și IP68, adică rezistă în apă, dar nu-l confunda cu o cameră de acțiune, piscină, ocean nu. Ok? Eventual duș, mai știm băieți. Mute switch? Nu mai avem. Avem action button. Îl poți programa cum vrei, de la cameră până la tot felul de shortcut-uri AI, cum fac eu. Mi se pare util. Dar parcă mi-e un pic dor de clasicul switch ăla, nu știu. Portul USB-C însă e centrat. Avem difuzoare stereo, microfoane,
Totul impecabil aliniat. Apple face design ca nimeni altul. Și știu, sună clișeu, dar e adevărat. Cât își face transferul, hai să-ți mai arăt și diferențele dintre cele două telefoane. Și hai să ne uităm un pic la canturi. Practic, iPhone 15 este cel mai apropiat văr al lui 17 Pro Max pentru că au aproape aceeași culoare, dar materiale diferite. Cam așa arată pe cameră diferențele dintre textura titanului și cea a aluminiului. Titanul este un pic mai rugos, este un pic mai mat, este un pic mai dark. Aluminiul permite șlefuiri mai detaliate și tratamentul acesta îl face să fie mai neted, mai fin. Percepția mea este că este și o idee un pic mai gros, lucru care este confirmat de mai mulți utilizatori și de măsurători, pentru că avem acea baterie mai mare de care spuneam, dar și camera cu zoom optic 4X. În realitate însă, dacă te uiți la poziționarea camerelor, a apărut un pic de distanță între ele, însă sunt foarte asemănătoare. Nu știu dacă ați văzut animația pe internet cu designerul care doar a mutat chestiile astea aici, a tras de bara asta și a refăcut tot designul. Trebuie să recunoaștem că, deși pare simplist, designul este destul de sofisticat. Cei de la Apple au trebuit să păstreze un design unitar, introducând totuși sticlă într-un corp unibody de aluminiu și simplu fapt că reușesc să păstreze culoarea unitară între sticlă, zonă lucioasă, zonă mată, aluminiu și inelele astea de la camere, este spectaculos. Dacă te uiți la telefoanele lor de culori mai deschise, de foarte multe ori, zona de cameră are culoarea telefonului. Puțini producători merg la nivelul acesta de detaliu când vine vorba de estetică. Avem același butoane de volum și butonul acela de control, de action, însă sertarul pentru SIM a fost mutat mai jos. Americanii nu mai primesc deja de vreo 2 generații sertar pentru SIM și acesta s-ar putea să fie unul dintre ultimele iPhone-uri cu sertar pentru SIM. iPhone Air este deja doar eSIM, inclusiv în Europa. Acolo chiar a contat fiecare milimetru de spațiu. Aici încă îl avem. Că vorbim despre proporționalitate, cam așa arată și partea de jos, difuzoare stereo, conectorul USB-C, spațiul alocat pentru difuzoare este ceva mai generos, dar și telefonul este puțin mai lung. Ok, hai să vedem, uităm la ecran, piesa de rezistență și aici încep să se vadă lucruri serioase. Avem Super Retina XDR OLED de 6,9 inch. Da, e mare. Marginile aproape inexistente. Raport ecran-corp peste 91%. Asta da exploatarea spațiului. 3000 de nits peak brightness, în soare bate orice, chiar și ecranul de la Samsung de PS25 Ultra, ceea ce nu e puțin lucru. Avem culori, avem contrast, avem HDR, totul la superlativ și ProMotion pe 120 de Hz, adică super fluid. Slavă Domnului că avem pe toate iPhone-urile acum. E atât de fluid că și scrollul în meniu pare ca o animație de la Pixar. Always On Display coboară la 1 Hz ca să rămână mereu aprins, dar să nu consume prea multă baterie. E funcțional și e discret și da, Ceramic Shield 2 avem și pe față. Sub capotă A19 Pro, cel mai puternic chip Apple de până acum și da, chiar e un upgrade real. Avem 6 nucleuri pe procesor, 6 pe GPU, 16 pentru Neural Engine, totul pe 3 nanometri, adică super eficient. Și abia aștept să testez AI pe el. Însă piesa de rezistență e acel Vapor Chamber. Apple a băgat un sistem de răcire cu cameră de abur direct pe șasiu. E ca la un laptop de gaming și se comportă aproape la fel. Poți să testezi orice fel de joc, zero lag, zero throttling. Deși foarte mult gaming pe telefoane nu prea facem, dar telefonul nu se va încălzi atunci când încerci să-l forjezi și pentru că are 12 GB de RAM. Vom avea multitasking real, fără refresh-uri aiurea. De testat. Deși Apple spune, și trebuie să-i credem că da, aluminiul se va răci mai repede, mai ales cu un procesor mai nou care va munci mai mult, cantitatea de titan de pe acest telefon nu era mare deloc. Sub 40 de grame, nici măcar un sfert. Grosul acestui telefon era deja oricum aluminiu. Acum avem aluminiu pe tot corpul telefonului. Însă, în cele din urmă, cred eu că frumusețea stă în ochii privitorului. Senzația însă la mână este un pic diferită. Titanul se simte mai solid, parcă mai rece la contact, fiind un metal mai dur. Aluminiul mi se pare un pic mai fin, pare ca și cum ar fi o idee mai soft. În realitate însă, ăsta disipă mai bine căldura și toată zona asta de aici se simte deja cum muncește pentru a elibera ceea ce produce telefonul în momentul ăsta, care își face, evident, backup-ul. La stocare spuneam că am 1 tera, dar există și variante de 2, dacă vrei să îți cari toată viața cu tine, toate pozele și toate filmările.
Aici însă lucrurile devin interesante când vorbim despre camere. Avem 3 camere de 48 de megapixeli fiecare, pe wide, ultra-wide și telefoto periscopic. Wide-ul e clasic, cu stabilizare optică și performanță excelentă și pe timp de zi și de noapte, că de-aia au pus stabilizare. Ultra-wide-ul e și el pe steroizi, avem autofocus, macro, detalii foarte bune, însă teleul 4x optic, iar Apple zice că ajunge la 8x optical quality. O să explicăm asta mai încolo. Ok, nu e chiar periscop ca la Galaxy sau la alții, dar cropul din senzor e curat. Până la 8x arată foarte bine din ce am văzut în testele altora. Încă o dată, o să testez și eu. Modul portret s-a deșteptat și el, nu mai trebuie activat manual. Telefonul decide singur când să salveze adâncimea din poză și poți ajusta focalizarea după ce ai tras poza. Practic, ai Photoshop pe telefon. Oricum, totul e AI mai nou. Odată cu îmbunătățirea camerelor o să ai Night Mode peste tot și va fi peste ce oferea iPhone 15 Pro, spre exemplu. Toate cele 3 camere au Night plus Deep Fusion, adică nu mai există cameră slabă pe întuneric. Aceasta este adevărata revoluție de pe telefonul ăsta, pe lângă partea de procesor. Aici Apple joacă în liga lor. 4K la 60 fps în Dolby Vision, 4K la 120 fps pentru slow motion și filmare în Log 2 cu ProRes RAW direct pe SSD conectat prin USB-C sau doar în telefon dacă vrei, că de-aia ți iei de 1 tera sau de 2. Pentru videografi e o armă în buzunar, e o cameră excelentă. Pentru restul e overkill, dar e bine că există, că de-aia încerci să fii vedetă pe social media. Noutate, filmare spațială 3D pentru Vision Pro dacă aveți așa ceva. Utilă? Nu prea, părerea mea. Sunetul este bun, stereo cu 4 microfoane și are și un pic de zoom audio direcțional, cică. Sună ca un fel de cameră semi-pro atunci când îl testezi. Un alt killer feature pentru mine este camera frontală. Nu doar că avem 18 megapixeli cu autofocus, miza aici este acel center stage integrat direct în hardware. Ce înseamnă asta? Telefonul te urmărește în apeluri și te centrează automat, cam cum am văzut pe iPad și pe iMac. E o funcție subtilă, dar foarte utilă și filmează 4K 60 în Dolby Vision cu camera de față. Pentru vlogger, tiktoker și zoom warriors e perfect. Și mai sunt multe lucruri de vorbit despre acest center stage, îl las pentru review detaliat. Hai să vorbim despre baterie. În sfârșit, un iPhone care ține serios. Avem în sfârșit baterie de 5080 de mAh neoficial. Sunt 39 de ore teoretice de redare video, adică 2 spre 3 zile de utilizare medie sau o zi pentru utilizatorii hardcore. Avem însă încărcare pe fir la 40 de W, adică încarc jumătate din baterie în 20 de minute, dar și wireless 25 de W prin MagSafe sau Qi 2. Reverse wireless nu încă, dacă vă interesează. Poate anul viitor, când mai creștem un pic. Un pic de conectivitate, evident, 5G, Wi-Fi 7, Bluetooth 6.0, toate bifate. Avem chip nou N1 pentru wireless făcut de Apple la ei în casă, conectivitate Smart Home prin Thread, mai e NFC, GPS complet și ultra-wideband de generația a doua. Practic ai localizare precisă, inclusiv pentru AirTag-uri de pe alt continent eventual. Și Face ID e mai rapid, un pic mai tolerant. Dar senzor de amprentă? Nu, pentru că Apple. Însă ai SOS prin satelit, nu la noi, încă, asistență rutieră via satelit în SUA, funcții pe care sperăm să le vedem într-o zi și aici, ci că așteaptă niște autorizări în Europa. Ok, un pic de software până la review-ul complet. Avem acest Visual Intelligence, ci că o să ridici telefonul, îndrepți spre ceva, apeși butonul și spune ce vezi. Sună cunoscut? Ai recunoaștere de plante, produsere, traducere live, însă toate local fără cloud, că de-aia ți-am zis de procesorul cel nou și cei 12 GB de RAM. E un fel de Google Lens până la urmă, varianta Apple, și că merge surprinzător de bine în testele altora. Încă o dată, eu sunt aici la primul contact. iPhone 17 Pro Max este în sfârșit așadar un salt real. E un design solid, un ecran superb, camere versatile, mai ales de pe față, performanță de top, răcire excelentă, autonomie foarte bună și încărcare rapidă, nu cea mai rapidă. Video ca o cameră semi-profesională cu conectivitate completă, sper eu doar să intre mai repede pe hotspoturile Wi-Fi de aici înainte. Deci este pregătit pentru viitor. Minus, e scump. Modelul de 1 tera se duce la 2000 de euro, n-are încă senzor de amprentă, eu îmi doresc așa ceva pe cant, reverse wireless, dar mai ales mi-aș fi dorit un mod desktop direct din software, să pot să-mi leg telefonul la un monitor. Dar pentru cine vrea ce e mai bun de la Apple, cam asta e. Și pentru prima dată în câțiva ani, chiar simt că se face un salt de la o generație la alta. Acesta este saltul tehnologic brut. Însă saltul ingineresc, saltul de design, mi se pare ăsta. Și pentru iPhone Air, cred că merită să te abonezi acum.
Poate ai ales să devii și membru ca să-l vezi înaintea tuturor, pentru că, da, iPhone 17 Pro Max este wow, dar ăsta este show, este spectaculos. iPhone Air este o revoluție. Am promis că ne uităm un pic la husele astea noi și dacă vrei să se vadă ce ți-ai luat, o să te uiți la husa asta transparentă. Iar ce-mi place mie la husele astea noi este că sunt un pic mai grosuțe. Evident se vor potrivi perfect, nu asta este problema. Însă ce mi se pare interesant este că toată zona asta de aici este albă. Adică dacă îți faci asta, arată așa. Așa trebuie să fie. Un lucru important de reținut este că mai nou acești polimeri care sunt folosiți pentru huse fac ca husele să nu se mai îngălbenească la fel de ușor în timp. Mi se par frumoase, expun culoarea, dar chestia asta albă de pe spate, sunt eu cel care n-a înțeles care e rostul ei? Am lăsat-o la final pe cea care îmi place mie cel mai mult, acest Tech Woven case. Atenție, nu fine woven, acel fine woven care semăna cu Alcantara, mie nu mi-a plăcut niciodată, pentru că părea că se uzează destul de repede prin frecare. Nu suntem toți atât de eleganți încât să ne petrecem toată viața înconjurați de Alcantara și de catifea. Și tocmai de aceea, pentru cei care caută ceva mai rugged, Apple are acum ceva mai rugged. Și ce faină e textura asta. Și nu se zgârie. Da, evident, aceleași protecții pe canturi, însă nu am mai văzut până acum pe cineva care să facă aceste canturi cu acest aspect de textil, arată mai fin. Chestia asta arată classy și are inclusiv loc unde să prinzi un șnur pe ambele colțuri și mai există inclusiv niște accesorii, astea, acest crossbody, care astea două intră pe aici. O să le testăm la iPhone Air. Dar hai să vedem cum stă înăuntru. Nu e de ajuns că să-l pui pe bicicletă, dar pentru mașină it's cool. Ce ziceam de rezistența aia la șocuri? Cu o husă de genul ăsta nu trebuie să testezi Ceramic Shield. Și mai am și alte produse interesante de aici. Mai am AirPods Pro din noua generație pe care o să le testez. Mare atenție însă, o să-ți arăt în clipul meu cu iPhone Air această baterie MagSafe, care nu este compatibilă pentru 17 Pro Max, deși este foarte tare. Și, da, o să meargă pe MagSafe acest Fine Woven Wallet. Nu sunt mare fan Fine Woven, de-aia mă întorc la Tech Woven. Mai multe despre accesoriile astea mai vorbim și în review-urile detaliate, dar și în alte clipuri aici. Așadar, încă o dată, dacă ai ajuns până la final, îți sunt recunoscător că mă urmărești. Cred că este un moment bun să dai like ca să-i spui algoritmului că a fost bun clipul. Sau poate ți-a plăcut ție. Dă un share unui prieten care poate are nevoie să decidă pe ce să cheltuiască foarte mulți bani anul ăsta sau să amâne o cumpărătură. Abonează-te dacă n-ai făcut-o deja și încă o dată, poate alegi să devii membru și să ne susții tu direct, pentru că noi facem review-uri pentru tine, nu pentru branduri. Iar până data viitoare, să vă fie numai bine!